Mamă, cum sunt! Adică mă ții doar în surprize. Cred că e o greșeală să spar cutia, că nu găsesc. Cum nouă ne place să mergem numai la ore din astea la spital, o să mergem la spital. Bună dimineața, dragii mei! Vorbesc mai încet pentru că bebițul este în cealaltă cameră. Este a doua zi după ce am pus sala și, cum v-am zis ieri, mai am încă o surpriză pentru el, pentru că era piesa de rezistență, bineînțeles, anume acest semn iluminat cu bisoi Jim. Uitați-vă! Are și aici un semn din ăsta. O să mă duc la el să-i zic că i-a venit surpriza și să-l punem pe perete. Haideți să vedem! Eu am văzut că ți-a venit un colet acolo. Da, mi-au venit chiloței. M-a nebunit cu niște chiloți. Ia să vedem ce e așa special la ei. Ce brand sunt sau ce e? Nu partidul. Eu cred că materialul ăsta e nașpa, dar este super. Nu știu că e materialul nașpa. Totuși n-au fost 10 lei. Wow, bebu! Păi nu. Mamă, cum sunt! Mamă, cum sunt! Ia. Materialul nu e. Ăsta nu e poliester niciodată. E o combinație de ceva, nu știu. Băi, bebițu! Sunt accesoriu. Da. Bune! Mamă, cum sunt ăștia. Băi, tată! Ia și aia roz? Dar sunt și destul de lungi. Cei mai lungi pe care le-am. Wow! Mamă, ce frumoși sunt ăștia. Printul zici că e de la Bape. Da. Aoleu, dar cum sunt. Cred că o să fie chiloții mei preferați. Da? Da. Bine, vedem. Bebu! Da. Stai acolo. Eu? Da. De ce? Am o surpriză. Ce te uiți așa? Space? Nu pot să cred. Doamne, știi logo-ul de la Eating Gym. Vezi? Da. Bebu! E tot luminat. Negru lucios. Păi da, ca să se potrivească acolo. Băi, bebu! M-am gândit la toate detaliile. Adică mă ții doar în surprize. Păi dar trebuia să fie completă sala, Bebu. Bă, chiar era incompletă de la... Păi da, se vedea acolo ceva așa. Mamă, ce frumos e! A, nu e iluminat? Logo-ul nu, dar el da. Ăsta. Ăsta cu forță nu e luminat, dar da, ăsta da, e luminat. Normal că e luminat, roz. Da. Avem o problemă. Ce? Nu cred că putem să-l punem acolo. De ce? Pentru că e priza. Păi tocmai. Zic că asta trebuie băgat în perete, băi? Da. Luăm niște de Iarăși trebuie să dau găuri. Luăm niște de ăștia mai mari, cât ea să nu stea atât de lipită, să stea doar cât vine priza, doar că mai am să-ți arăt ceva. Nu desface ăla. Prinderile. Ia. Are o de-asta diferită. Ia. Dar vezi că azi mergem la sală împreună. Mergem, da. Suntem aici, suntem la sală. Mai are firul ăsta. Ăsta nu știu cum îl punem Nu noi. comandă și nu știu ce. Ăsta... În ăsta intră... Da. Asta e transformatorul. Și transformatorul intră în ăsta. Aici e lucrare mare. Eu ți-am făcut semnul de aici te descurci și nu mă ce? pricep. Alea de vin, cred că în găuri. Asta ce tot aici? Rigipt. Nu e lemn. Cum să fie lemn? E lemn, am pus ca să pună televizorul. A, da. A, uite, în spate e lemn. Da. În spatele oglinzilor. Da. Doamne, ce mămoase. Tata, nu știu cum să-l prind. Dacă vrei, îl prindem așa la mișto și nu mai punem Nu, nici... și robul la tine aici. Lasă asta e cea mai mică problemă. Tata, nu cred că e bună. Dimensiunea? Da. Practic să dai găurile la jumătatea oglinzii, cât să fie, știi ce zic, să apuce... Măi, tata, ce tu zici acolo? Nu are sens ce spui. Uite ce zic. Dar n-ai cum, trebuie să-ți prindă cu totul. Cât să prindă un pic aici și aici un pic, uite, nu e pe oglindă. Hai să vedem jos dacă am niște șuruburi. Ideea e că nouă ne trebuie ceva mult mai lung. Și ia, uite-le, mă. Că mi-aș... A avut noroc și de data asta. N-am avut noroc, știam că a cumpărat și... Eu țin?
Păi de ce îi dai acolo? Păi nu, ca idee. Deci tu trebuie să-i dai. Deci el depășește, el depășește oglinda puțin, da? Doar că poți să prinzi la marginea ăstuia. Uite, îți dau un exemplu. Uite. Zim. E foarte la graniță dacă stai să iei așa. Așa vrei tu? Da, da. Și aici ai Păi foarte... da, stai puțin. Ce? Când e la priză nu mai avem acces. N-are nimic, măcar să-l punem așa, să nu fie luminat, Dar dar... nu e drept. Păi, pentru că trebuie să mă ajuți de aici prima dată să bagi, ca după să-l îndrept eu de acolo. Ia vezi, cât ar trebui să mă duc aici? Mai mult. Să Păi, fie egal. uite. Interesant să fie puțin peste oglindă, nu? Așa. Da, da. Ce frumos arată. E. O, zici că e sală. Da? Da! Și Nu, acum ce hai să mișto. prindem. Păi cum îl aprinzi? Asta îți spun. Păi dar eu nu voiam să vină cablul ăla pe jos. Eu de-aia ziceam, ori îl lăsăm așa și nu-l mai aprinzi și îl lași doar așa și aia o ascundem și gata, rămâne clean. Cum aș putea să nu-l aprind? A, și bagi și banda în prelungitor și rămâne unul singur. Wow! Îți place? Tata, e superb. Și ce mă gândesc eu? Mm. Mă gândesc să bag transformatoarele aici în spate. Păi dar nu o să stea bine. O să stai așa. Da. Păi și ce? E foarte mare ăla. Sincer, o să stea și mai... O să stea urât. Poate stricăm găurile după. Ți-am zis să-l lași aici în jos, o să luăm un cablu canal negru până jos aici. Aici vine, o zi, prelungitorul și ai doar un fir. Luăm un cablu canal și aia e. Așa trebuie să facem aici. Da, da. Hai că mai miști. Ah, nu știam. Hai că te îndrum eu, că alea-s picioarele, stăteau picioarele pe el. Ia vezi, e bine. Și în partea cealaltă e ok, uite-te în oglindă. Ta-dam! Ca la sală. Ai consumă mult ăsta? Păi da, îți dai seama că o să-l scot din priză De ce? seara. Păi de ce ar sta? Tata, Da, ce faci? m-am pregătit de sală. Deci chiar mergi la sală? Da. Și faci antrenament complet? Da, de picioare. Tu ce bagi azi? Spate. Trebuie să vedem cum ne sincronizăm. În primul rând, trebuie să vedem că ne sincronizăm la bandă. Păi ce, eu am încălzit picioarele. Cum? Prefer să o bandă. Cum? Așa? Păi, tata, te-ți faci un pic de bănduță, să dai drumul la organism. Da. Știu, hip thrust, alea la bar acolo. Mers fandat. Nu fac mers fandat. Fandări. De fac și cu gantera, așa, cu două gantere aici și fac așa. Sumo, nu știu cum se numesc. Așa, Să mă ia ceva. Bun. vorba vine. Păi, dar de țico, te dăm drumul la treabă, zic, nu? Hai. Hai.
Dați-vă că face cu 140 cât e? Cu tot aparatul, pe scrie în dreapta. Cu tot aparatul. 64 de kg. 64 de kg. Hai că pare că te joci cu ele. Ei. E. Bravo, Bebu! E. Ha. Ei. Ai făcut 10? Era 11. Bravo! Gata, dragilor, am terminat și sala. Am început așa ușor, că eu n-am mai fost de mult. O să-mi fac duș și nu știu ce facem, vedem. Gata, dragilor, am scos și fetele afară. Iar acum bebițul a coborât puțin pentru că o să se întoarcă cu o surpriză și o să avem un nou unboxing cu niște hăinuțe. Așa că haideți să-l așteptăm și să vedem ce se află în acest colet. Bebu, ce e acolo? Bebu, am o veste proastă. Ce? Ție în două, să vedem. Bebu! Bebu, să la mea și-o vină! Astăzi nu mai ți-au venit ba semn, ba chiloți, ba aia, nu mai vreau nimic, nu mai. Hai să vedem ce ai. Ți-a pus, mă, tata. Mersi. O pereche de pantaloni scurți? Atâta mi-a pus, a zis gen, bă, Da. așa, mai e ceva? Gabi cu Ghighi, că știți, și-au lansat colecție nouă. Și cu Georgescu, pardon. Și mie mi-a plăcut rău de tot când a făcut la sneaker ăla. Hainele pe wow, tata. Ce mișto e Asta asta. frumos. Că i-a făcut mine tata, băi, M. M, XL. XL? Da, mamă, la vine Vine bombă. Nu se pare? Ba da. Mamă, băi, uite cum vine. Și fit îmi place. Wow. Aici l-avem pe ăsta pe gri, care este XL. Ia să vedem. Mamă, ce frumos este. Ia. Uite cum vine cu pantalonii. Păi da, care verdele ăla pe față. Mamă, cât de mișto e. Ăla cred că e de la pantaloni. Nu, asta e ceva special. Ce? Oh. Păi da, E al tău, tată, e ăsta. de la pantalonii mei. Da. Tata, e numai hanoracele tu. Mamă, ce frumos! Mamă, cât de tare e! Incredibile de frumoase. Incredibil. Bine, jos, dar nu e mare diferență. Ar trebui să ne iau unul și M, cred. Mhm. Mamă, cât de bine vin. Exact cum e de Și aici mai e ceva. Mai e unul de-al tău albastru sau negru? Mamă, ce frumos! Ăla e pe spate și ăsta e pe față. Băi, ce frumoase sunt. Mhm. Mamă. Bă, ce material au, ești nebun. Frumos! Frumos, rău. Tata, că vreau să știu pantaloni și pe tine. Ia, tata. Ăștia-s pantaloni și frumoși. Măi, și rău. Foarte șucar ăsta. Dar asta merge cu o bustieră de albă. Asta da, mi-am pus acum. Îți măricel hanoracul cumva? E bun. Foarte frumos. Nu? Îți place? Și pantalonașii negri? Ting! Foarte frumoși. Sincer. Frumos rău. Sunt confortabili? Da. Sus te strâng rău sau ceva? Chiar sunt. Foarte tare, știi. Și vin bine. De tot negru. Da, mai am unul maro. Și unul maro și unul gri. Ăsta maro știu că are și el pantalonaș. Da. Și ăsta are pantalonaș, dar cred că... I-a pierdut curierul pe drum. Salut, Gabi. Salut. Gabi, am primit coletul. Maiorile sunt incredibile. Dar am și o întrebare, dacă îmi descurci. Mihaela, ai trimis compleuri, da? Foarte, foarte frumos pantaloni. Poți să zici de ce ai trimis hanorace? Uite mă că am trimis și încă 2 hanorace în plus, pentru că celălalt pantaloni erau un depozit și pe depozitul era închis. Pantalonii ăștia de femei n-au mai eu? Nu mai eu, au hanorac. Ah,
Și poți să te întreb care e logica să faci hanorace la 45 de grade vara? Dacă nu te deranjează întrebarea mea. Se poartă frățiunul hanorace cu pantaloni. Vara. Sunt la set. Sunt la set. Păi se poartă. Da, vara? Asta încerc să... Da? Dar nu era mult mai inteligent să faceți maiuri acum? De fete? Păi, femeile poartă și ăsta maiurile pe care le port. Aaaa, gen mărime mică. Păi și înseamnă că cred că e o greșeală să spar cutia, că nu găsesc. Bă, sunt foarte șmechere. Foarte șmechere. Am terminat unboxing-ul, mâine vine altul. Și acum mergem să mâncăm. Mergem... Ghiciți unde? Da, ghiciți unde. Că este o oră foarte târzie. Și ce să găsim altceva. Dar bebițicul vrea să plecăm cu M2, nu mai vrea cu Maiba. Nu merge. Înțeleg care e faza. E aici. Dar vom merge la altă locație, nu mai mergem la aerogări, nu? Mergem la Bioterra. Vrem să vedem și acolo. Eu testez pe băieți. Da. Trebuie să pună... Ca să facă... Păi da, trebuie să fie cantitate care trebuie de orez, de carne. Nu e așa simplu. E foarte greu să nu lucrezi cu români în bucătărie. Pe lângă asta, dar este foarte greu să treci, să treacă o șaormerie cu cartofi și nebunii la cantitate, gramaj de orez. Și asta e de adică și șaurmele sunt, dar nu sunt așa la linie. Da, aici trebuie să fie la linie. După aia, plângeți la mine ca să cu burtă. Ați mâncat mai mult orez decât trebuia. Nici mie nu mi-ar plăcea să îmi iau un box sănătos unde scrie care niște calorii și fac să n-ai. A, uite. Are talon. I l-am luat înapoi. N-am făcut rarul. Ai făcut, da. Talonul nu l-ai înapoi, că trebuie să-l iei Asta cum ai da. dovadă. Mamă, ce diferit e! Stai că aici trebuie să-mi ridic scaunul. Ce faci, tata? În dreapta le ridici. Voiam să-mi ridic și acum m-am ridicat așa, cum mă dau în jos? Tu și stai așa în spate. Păi stai că acum am... Ce? Acum stau bine. Ești prea în spate. Păi am zis să nu te Mamă, oglindă ce aici. mașini are vecine. Vecine, dacă te uiți, dai NSR la număr M4 facelift, M8 facelift. E, bun! Mai lasă-le dracu, mai lasă și pentru noi vecine. Un pământ, cred că mai are pe aici. Păi și tu Vecine, câte ai? dacă tot te uiți. Hai să vedem cum trage serios. Să ne lase Hai să dau un comentariu. M6, vecine. Merge și un M2 lângă ale. Hai să... Vrei Băi, să asta-i mai dai tu? lipsesc. M2, M4, M6 și M8. Păi avem un M2 și un M6. Și te iau și M3, vecine, dacă le iei pe asta. Îți mai dă... Îți mai dă. Hai că aici rămânem spinați. Ei, rămânem. Pe bune. Iar n-avem barieră aici. Nu și-a revenit. Aici e ok când ieșim, dar nașpa e sus. Mhm. Acolo mereu ating cu Ia uite-o. pragurile mașinii. Dar ce locație ai băgat tu? Aerogării? Nu mă nicio locație. Nu știu ce. Și Urmenia Băneasa e. Nu e. Și uite, bă, da, uite, știa că mergem acolo. Ești the nebun? Cum naiba s-a pus? Băi, deci am luat anul trecut pentru la casă niște aspiratoare de-astea, cum se numesc, robot? Da. Și le-am dat drum atunci acasă, nimic nu făceau, mai rău mă enervam că se opreau în părul lui lunii și oricum acolo mai erau scări, mai... Ție nu ți se pare că aici nu mai lasă lunea ta păr? Da, bine, e și spălată, probabil nu mai e nici perioada de năpârlire. Da, și am zis, hai mă să le luăm aici când o să ne mutăm. Deci, nu cred că înțelegeți că eu nu mai văd urmă de fir de păr de-a lui lunii. Nu mai trebuie să dau eu Dacă le dai zilnic. drumul de 3 ori dacă le dai drumul. Da. Bine, nu le dai de vreo 2 ori. Adică, să înțelegeți, curățenia, ce mă enervează pe mine e aspiratorul și mopul, pentru că ăla ți-a foarte mult. Așa să faci curat la bucătărie și de-asta n-am nicio treabă. Da, ciuciunghezi ăștia, cum le zic eu, mă salvează rău de tot. Atingem? S-a auzit un pic. Chiar
se numește Bioterra. Da. 12 minute. Dacă eram la Zalbov. 45. Nu făceai, mă, 45 minute, făceai 25 la ora 20. 20 de minute. Nu făceai, că el tot la Băneasa. La ora asta credem că făceam. Salut, salut! Am și eu 2 boxuri, te rog. Imediat se le face. Salut, salut. Super. Și vreau și o porție de cartofi prăjiți separată. Ketchup. Ketchup? Îmi cereți ketchup? Cartofi, de mult. Cabanos, Lipi vrei? 2 boxuri, Vrei să lipi? Da. orez, carne cu, da? Și mai vreau, te rog, o porție de cartofi și o lipie. Ce? Nu ți-a pus ketchup. N-ai Că nici nu i-am zis. nimic. Dai sus, roz. Ia, desfăl, desfăl. Doamne, cum miroase și ce puf. Wow! Altceva, tăticule. Hai să Dar păpăm. parcă se colorează așa seara. Păi da. Și aici 390 de calorii, totul cântărit. Eu mănânc 140 de calorii. Nu mănânc niciodată boxul ăla tot. Mamă, dar ce fresh sunt astea. Mă iucu! Revenim. Dragilor, este ora 2 și cum nouă ne place să mergem numai la ore din astea la spital, o să mergem la spital. Vreau pe bețicu să arăt ce s-a întâmplat. Nu știm ce s-a întâmplat de ieri sau alaltă ieri. Eu nu vreau să merg la spital, mi se pare Eu am văzut o căpușă ieri. Dar nu e căpușă. Dar uitați-vă cum s-a făcut. Deci, ia uite cum se vede, tot ăsta așa s-a rășit. Și arde. Și arde. Și nu știu dacă l-am mușcat, că am fost în parc cu fetele, vreo căpușă, vreo... Nu cred că se făcea așa de la un țânțar, ești nebun? Să sperăm că nu dăm 20 de milioane la spital și că te face bine, că... Sincer, am citit și așa pe net că poate să se și infecteze și să facă puroi. Cu ce mașină mergem? Ok. Ai luat-o cheia? Da. Hai să mergem. Bebu? Dar tu ți-ai luat chiloția bun pe tine? Da. Ia. Uite, v-am zis să ne arăți așa un pic. Acum îți vine să mergem mai în chiloți. O, bune. Oare iar așteptăm mult la... Dar nu așteptăm noaptea. Ideea e că... Dacă Păi nu... zis că o să uite o femeie la mine. O să zic că trebuie să ții crema respectivă și o să plătești 500 de lei. Ăla e control. Da. Consult. Sau, poate îți rupe de acolo, îți ia, să vadă ce ai. Deci dacă ție îți spune că ești mușcat de căpu... Ne-au nivelat ăștia de la Verzi, bine. M-am împiedicat. Adevărat, e un dâmb acolo. Dacă mie îmi spune că tu ești mușcat de căpușă, nu mai merg în parc. Ești nebun? Adică tu nu te aștepți ca... Căpușele sunt teroarea mea, tu nu înțelegi. Cred că ajung acasă și cu laser de ăla, cu infraroșu le caut pe fete. Nu e căpușă. Nu știu, așa pare. Înțelegi? Ori căpușă, ori păianjen. Altceva, țânțarul nu se fi la țânțar, Păi nu se femeie, face așa. tu când mi-ai văzut punctul la negru, pe picior, erați gaibă, îmi cursese sânge. Păi și asta zic, tu te-ai scărpinat? Te-a Credeam că mâncat scrii ceva? țânțar prima oară. Nu. Haide să plătim 20 de milioane. Băi, baby. Ești pregătit? Ultima dată n-am avut o experiență atât de plăcută. Mai știi? Dar cum ar fi să zic că trebuie să mă tare? Păi și ce? E picior. Mersi. Păi da, dar nu e așa rău. Nu mai e unul la mână zona atât de sensibilă. Am Ai fost avut aici. coșul ăla și... Da. Bine, doctorița a fost ok, dar tu ai prins, da... Oho, Ce? doctorul e cu G-clasă? Nu știu. Oricum, n-avem voie să filmăm aici, dar văd că e cineva înăuntru. Bă, să fac picioare la ora asta. Da. Și o să ne zică să oprim camera, așa că vedem după ce se întâmplă. Ce avem? Stăm și dormeam liniștit acum. De ce? A zis Matei Banci la boli infecțioase sau dermatologie. Și am zis, de la public, nu calc acolo, să mă bateți aici. Acolo m-a tăiat pe mine, la deget. Da, mă, nu exclus și a zis că noaptea nu am dermatolog. Exact ce ți-am spus eu acasă. Exact ce ți-am spus acasă. Tată, mergem. Unde, mă?
Trebuie să apar la știri, spitalul ăla? Ăla unde am fost eu. Da. Doamne ferește. Acolo m-a tăiat pe mine aici, dar știi de ce? Pentru că se zice că e chirurgie plastică și toate astea și fiind ceva estetic, trebuie să te taie frumos. Hai până la mine. La Mega? Da. De ce? Trebuie să-mi iau niște gume. Tata, ce vrei? Gumă! Băi, tată, să sperăm că până mâine nu se face rău. Husky. Husky? Da. Dacă nu, oricum îți fac programare la dermatolog. Da, mă, oricum aici îmi faci programare. Aici. O să... Ziua. Da. O să mă uit să văd. Frumos, e husky. E bătrână, da? Da, Ba nu. Nu cred. Păi mănânc gumă seara. E închis. Asta. Se fac casele la ora asta. E o oră, adică nu 10 minute la benzinărie. Păi da, sunt multe case. Ai să oprești la benzinărie? Da, ori întorci aici și oprim la asta la noi. Dacă fac dreapta, e mai aici. La noi e stângă. Da, dacă facem. Poți să te oprești la Locoini. E irelevant. Doar că n-a trebuit să ne întoarcem. Aia zic. M-a frânat de mână. Cum mai bag? Trebuia să treci când la ora asta, poliție. Bă, bune. Hai să mergem acasă, că și așa la traia de urlă. Luni, alătrați. Așa se întâmplă momentan. O săptămână, două, nu avem ce să-i facem. O să latrim în continuu 3, 4, 5 minute, dar după ce vine. Hai acasă. Gata, dragilor, am ajuns acasă și o să ne băgăm la Nani. Vedem mâine cum decurg lucrurile și o să vă anunț. Să-mi ușor.